Episcopul Ioan Mihălțăn, fost ierarh al Oradiei, a fost pomenit duminica aceasta în localitatea natală la 5 ani de la trecerea la Domnul. Parastasul a fost oficiat în Biserica Sfântul Ierarh Nicolae din Ohaba, județul Alba, de înalt preasfințitul părinte Andrei, mitropolitul Clujului, Maramureșului și Sălajului. Înalt preasfinția sa a oficiat în cursul dimineții liturghia Sfântului Vasile cel Mare. În duminica a doua din postul mare am venit și noi la Ohaba, la mormântul unui mare părinte duhovnicesc care a făcut mult bine generațiilor întregi de studenți, multor ucenici duhovnicești pe care a avut și în mod special legat fiind sufletește de satul în care a văzut lumina zilei. Și pe vremea când era dascăl la Sibiu, episcop la Oradea, era nelipsit de aici. Ne-am rugat lui Dumnezeu la Sfânta Liturghie, apoi am oficiat parastasul și apoi un moment de reculegere aici, lângă crucea, unde așteaptă învierea cea de obște. Dumnezeu să-l odihnească. Ioan Mihălțan s-a născut la 26 septembrie 1926. A urmat cursurile liceului Vasile cel Mare din Blaj și a studiat la Institutul Teologic Universitar Ortodox din Sibiu. În anul 1951 a fost hirotonit preot pe seama parohiei din satul natal, Ohaba, unde a desfășurat o importantă activitate pastoral-misionară timp de aproape 40 de ani. În paralel, în această perioadă a fost lector și apoi conferențiar la Institutul Teologic din Sibiu. După ce a intrat în monahism la Mănăstirea Sâmbăta de Sus, în ianuarie 1990 a fost ales de Sfântul Sinod al Bisericii noastre arhiereu vicar al Episcopiei Oradiei. 2 ani mai târziu devine episcop titular al acestei eparhii, fiind instalat la 25 octombrie 1992. A trecut la Domnul în dimineața zilei de 17 martie 2008. Una dintre dorințele preasfințitului Ioan a fost aceea din testament, care a spus să nu-l uităm și să ne rugăm pentru dânsul. Dânsul, cu siguranță, este cel care ne-a strâns astăzi aici și s-au spus atâtea cuvinte frumoase cât eu nu am datoria decât să mulțumesc înalt preasfințitului pentru că a venit la acest frumos eveniment, o bucurie duhovnicească pe care ne-a făcut-o prin prezența dânsului în mijlocul nostru, cum a făcut de atâtea ori. Deși distanța este mai mare, îi mulțumesc pentru osteneală. Mi-a hărăzit bunul Dumnezeu să-mi împlinesc mare parte a vieții mele cu cel pentru care am venit să ne rugăm astăzi, bine știind că el se roagă de-a pururi acolo la altarul ceresc pentru noi. Slujirea lui a fost de când îi pe lume la Sfântul Altar și nu putem crede că acolo unde se află acum nu împlinește aceea slujire. Prima biserică din localitatea Ohaba este atestată documentar în anul 1815. Construirea actualului lăcaș de cult a început în 1926.